gonna see how to fix the E60 BMW rear view mirror in order to stop shaking, and to remove the noise produced by the movement. Astăzi vom vedea cum să reparăm oglinda retrovizoare a unui BMW E60 pentru a nu mai tremura, și pentru a îndepărta zgomotul produs de mișcare. We must first remove the protective plastic and then rotate the mirror clockwise to remove the mirror from the windscreen. Mai întâi trebuie să scoatem plasticul de protecție și apoi să rotim oglinda în sensul acelor de ceasornic pentru a desface oglinda de pe parbriz. Unfortunately, I realized too late that the image is not clear enough. On the support there are 3 metal legs which, in order to improve the fixing, we have to deform them towards the center of the support with the help of a screwdriver. Din păcate am realizat prea târziu că imaginea nu este suficient de clară. Pe suport există 3 piciorușe metalice, pe care trebuie să le deformăm spre centrul suportului cu ajutorul unei șurubelnițe. When mounting back the mirror, pay close attention to the force that you are using, in order to not to crack the windscreen. Când montați înapoi oglinda, acordați o atenție deosebită forței pe care o utilizați pentru a nu crăpa parbrizul. You can see the mounting procedure, clockwise rotation, from another angle to see it, but this is nothing complicated. Puteți vedea procedura de montare, rotire în sens orar, dintr-un alt unghi pentru a vedea că nu este nimic complicat. Don't forget to subscribe to be informed when we release new material. Nu uitați să vă abonați pentru a fi informați când vom lansa material nou.